Bună, sunt Madalin și azi voi vă arăta cum să puneți facecam pe visual. Trebuie tabletă sau telefon cu Android. Pe magazin play. Și avem facecam. Foarte multe aplicații, dar prima. Ok, pornim. Facecam-ul e foarte mic. Îl faci când de mare vreme. Eu o fi tot ecranul că nu fac, că mai mic. Așa, ești în aplicație. Facecam-ul îl ai. Îl muți. Dacă vrei facecam pe tot ecranul, faci cât de mare vrei. Bine că nu-i faci facecam așa. Faci așa și o să fac și eu videoclipuri cu facecam. Da, și pe asta a fost și cu typing ca spam, le apeși pe el dublu click și pe da, asta a fost episodul de azi, pa!